găsit la un nou video și la un nou joculeț de pe acest canal. Astăzi ne jucăm Salvează Fata. Este gratuit, puteți să-l instalați și voi. Eu mai m-am jucat acest joc, cum vedeți acolo sus este nivelul, am ajuns la nivelul 4 pentru că am vrut să văd cum este. Este destul de distractiv. Ok, hai să vedem. Deci, să alegem dintr-o cutie sau o telecomandă. Păi mă gândesc că cu cutia aș putea să-l bag pe unicornul ăsta în cutia aceea, dar ce rezolv pentru că poate sparge. Și acum o să aleg telecomanda. Ok, a fost greșit. Înseamnă că o să trebuiască să alegem cutia, dar nu știu ce o să facem cu cutia aceasta. Am înțeles. Ok. Dintre pelerină și o umbrelă. Păi mă gândesc că dacă aleg umbrela, sunt fulgere și mă poate trăsni, înseamnă că pelerina. Da, pelerina a fost. Ok, am trecut cu brio și acel nivel. Ne urmărește unicornul acela. Ia să sparg și apoi mă gândesc că o să-l pun pe cel mai mare, adică cel mai greu, pentru că, da. Ok. Dintr-o rangă și o lanternă. Păi, dacă zice că e întuneric și are nevoie de un pic de lumină sau de ceva de genul a zis, în fine. Mă gândesc că lanterna în pui mei. Ok. Ok. Acum să alegem dintr-o bucată de carne și jucărioarea aceea. Păi mă gândesc că la unii câini jucărioarea aia îi ajută, dar nu ca îi ajută, îi distrează, se joacă cu ea, dar mă gândesc că și carnea ar putea, deci hai să alegem carnea. Ok, cred că a fost bine, da, a fost bine. Ok, acum suntem pe un vapor și ce căutăm pe un vapor? Ok. Dintr-un prosop sau cârpa aceea și un ventilator. Păi mă gândesc că cu ventilatorul ar putea să pulbere fumul acela, da? Hai să încercăm. Ok. Ok. Sincer, nu mă gândeam. Vaporul ăla arată ca Titanicul. Da, în fine. Nu e fix la fel, dar seamănă. Aoleu, da frică ți-a de fum, bă? Săraca de tine. Hai, prosopul. Păi deodată ce am trecut de foc, de ce să mai aprind niște chibrite ca să ia foc? Deci lanterna. Ok. Și aici? De ieșire. Să alegem dintr-un jetpack și cu o scară. Păi, cu scara nu știu unde ai putea să ajungi. Adică, așa că o să aleg jetpack-ul. Da, cu capul. A dat, mă, cu capul și așa. Să nu zici că o iau de la început. Bă! O să revin când o să ajung înapoi acolo. Ok, am ajuns la nivelul acesta. Înseamnă că scara? Ok. Ok, am ieșit din vapor sau avionul acela. Vapor era. Deci și acum suntem undeva pe apă și să alegem dintr-un cort sau umbrelă. Păi, umbrela ne-a ajutat să nu mai
să nu ne plouă. Și cortul ne-ar ajuta să stăm să dormim, pentru că na. Ok, hai să alegem cortul. Sper să nu se scufunde. Ok, nu s-a scufundat. Mă gândeam că se scufundă. Și scuzați dacă mai vedeți niște reclame, pentru că nu pot să închid cu Mobizen atât de repede. Și dacă țin așa, cred că vă deranjează. Deci, așa. Ok. Să aleg dintr-o undiță. Are nevoie de mâncare. Să aleg dintr-o undiță sau un trident. Că mă gândesc că tridentul poate să cheme pești sau ceva de genul, pentru că am văzut. Nu știu, în fine, o să aleg. Nu are logică tridentul, nu știu. Dar o să aleg undița. Ok. Nu știu ce ar căuta un dragon dinozaur. Dinozaurul nu scui pe foc. Dragonul acela în apă. Nu știu, ok. Așa că o să dau tridentul. Ok, am prins pește. Yay! Și scuzați când mai vedeți niște publicități, pentru că da. V-am mai zis asta, cred că v-am zis sau nu. Ok, în fine, cred că v-am zis. Ce să alegem dintr-o bucată de carne și un pistol de acela care poți să agăți? Păi mă gândesc că dacă are partea ascuțită, pistolul acela, poate să bage în rechin și să-l moare, nu? Mă gândesc, hai să alegem. N-a fost o idee bună. Ok, deci varianta cu pistolul acela n-a fost bună, pentru că ne-a tras rechinul în apă. Ok. Și cred că ne-a mâncat, pentru că s-a întors înapoi, ok. Așa că o să alegem carnița. De carnița, mă. Așa. Și am ajuns pe o insulă. Ok, am ajuns pe o insulă. Și nu uitați să apăsați butonașul de like dacă vă place joculețul acesta. Dacă mai vreți episoade cu el. Nu uitați să apăsați butonașul de like, să se strângă peste 12 like-uri. Dacă mai vreți să facem și o serie. Și cum ziceam, dacă mai vreți o serie, de salvați fata. Salvați. Să alegem dintr-o... Cum se numea? Săgeată? Nu săgeată, mă. În fine, nu mi-amintesc cum se numea. Sau o bută. Păi, mă gândesc că... sulița. Mă gândesc că sulița ar putea... Sulița, nu? Și-ar căuta un indian de acela pe lângă piatra aceea, nu știu. Ok. A luat apa. Wow! Tare! Și tot de indianul ăla am dat. Să-i dăm o acadea sau o conservă de pește. Păi mă gândesc că conserva de pește, nu? Nu poate deschide. Hai, mă. Ok. Să-i dăm o acadea. Nu știu ce ar avea o acadea în fine. Cred că e fată. După fundița aceea. Uite, un elicopter. Poate ne-ar putea ajuta. Dintre niște artificii sau foc. Păi mă gândesc că artificiile ar putea să se ducă pe cer și să vadă un semnal. Ok. Ok, n-a fost o idee bună. Ok, deci artificia aia n-a fost bună deloc. Dacă focul. Și iese fumul. Ok. Mersi! Ok. Cred că e pădurea zombilor pe aici. Sunt niște zombi, da. Ochii roșii, păi... Lumânarea o să alegem. Nu știu de ce. Ok, să astea lumânarea.
Mânarea aceea s-a stins, așa că o să alegem casetofonul. Aoleu, erau lilieci. Liliecilor le place muzica? Ok, uite zombie. Luna plină, cred că le place la zombie, nu? Zic și eu. M-am transformat eu într-un vârcolac. Ok, nu m-am gândit la asta. Să-l tăiem cu o drujbă sau să ne deghizăm într-un zombie. Păi mă gândesc că drujba. Mi s-a oprit drujba. Ok, deci o să ne deghizăm în zombie. Ok. Cum fugim? Ok, am intrat în cimitir și ăștia ne urmăresc. Ce să alegem? Pistolul sau vreșul de fasole? Păi vreșul de fasole mă gândesc că am putea să ne urcăm, dar ar veni și zombie după noi. Așa că să alegem pistolul, nu? Ok. Ok, deci n-ai știut că pistolul acela scoate numai un steag. Mă gândeam și eu că e adevărat. Deci vreșul de fasole. Eu credeam că bobul acela de fasole se transformă într-un vrej. Și bobul acela era din jocul acela Zombie versus plante. Ce tare. Pistol cu apă sau sticle cu foc. Cred că... Ok. Nu știu de ce naiba a aruncat fata asta. Nu știe să arunce. Și acum da de noi de unde să știm. Ok, o să revin când o să ajung la nivelul ăla. Ok, hai să alegem pistolul cu apă. Nu m-am gândit la asta. Și învie cineva din... Tot vine unul după noi. Ulei sau piozneze? Păi mă gândesc că uleiul alunecă. Yay! Ok, acum suntem într-un castel sau ceva de genul. Ok, scutul sau casca aceea, nu știu ce. Să aleg casca aceasta. Ok. A fost greșit. De data asta o să alegem scutul. Am crezut și eu că nu e adevărat. Am crezut că e numai armură, atât. Bun. Nice. Păi mă gândesc că mopul poate să ia, nu? Nu se ducea. Aparent nu se ducea cu mopul. Păi m-am gândit și eu pentru că văd că pe mopul acela este ceva verde și na. Ok, s-a dus. Yay! Aoleu! Fantoma! Un aspirator sau... Păi, colivia iese din colivia, așa că aspiratorul. Yay! Terminat. Ok, acum lucrăm la un magazin sau ceva. Și stă un copac fix pe trotuar, știi? Ea nu poate să meargă pe șosea. Ok, să accelerăm sau să dăm înapoi sau ceva de genul, să le ridicăm de acolo. Accelerăm! Degeaba. Ok, n-a mers să rupem copacul acela. Să dăm în el, așa că... Ok. L-am tăiat. Aoleu, iară zombie, mă! Lăsați-ne-mă în pace!
Să accelerăm sau să apăsăm butonul? Butonul ăsta ce face? M-a aruncat după scap. Deci acolo ne-a dat troll. Prima dată nu a trebuit să călcăm accelerația și acum trebuie. Ok, troll. Aoleu, regele zombilor sau ce? Ce? Nu înțeleg, dar în fine. Pusăm butonul. Mă gândesc eu. Da. Da, ne-am transformat într-un robot și da. A fost pe cinste. Ok, acum suntem într-un tramvai. Și hostul acesta vrea să ne ia banii. Ne amenință, mă. Coană de bani. O să sunăm la poliție? Nu? Nu avem semnal. Ok. Nu mă gândisem la aia pentru că nu avem. Da, așa că să alegem și nu are niciun bani. Să-mi fărea hoțul. Banana sau de acela o stingă. Banana sau nu. Sau să sparg geamul? Păi, să sparg geamul zic și eu. Mă! Mă gândeam să spargi și tu geamul din fața ta, dar na. Și ce-a făcut? Așa. Și ia să vedem. Ce putem să facem în privința acestui câine? Ce am putea să facem cu aceea de dat praf? Ia. Sau pogul, sau ce e ăla? Ok. Ce e aia? Ce gumă? Sau ce? Mă gândesc că cregă. Ok. Ok, și aici vine partea frumoasă care trebuie să se dezbrace. Ok, s-a schimbat. Ce mă? Așa dăm cu ceva în cap. Hai direct cu minte acolo. Am câștigat. Ok. Iar îl întâlnesc pe hoțul ăsta. Să strigăm hoțul. S-a speriat. S-a speriat. Păcat. Cum ne-ar folosi pe noi ceasul? Ia. Să dăm timpul înapoi. Bine gândit asta. Pistolul acela nu mai e, deci o să alegem astea. Yay! Și cam atâta va fi cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonașul de like dacă mai vreți episoade de să salvăm fata. Dacă mai vreți, nu uitați să apăsați butonașul de like, am mai zis asta odată. Să vă abonați, să dați și să vă aduceți prietenii voștri. Noi revedem data viitoare. Pa, pa!